Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Este chiar de dimineață, 6:23 într-o zi de vineri. Vom avea astăzi o experiență foarte plăcută, pentru că am plecat așa matinal, pentru că trebuie să ajungem undeva mai departe, și anume la Rânca. Va fi un eveniment moto organizat de către cei de la Uleiuri Fuchs. Un eveniment în care vom putea testa atât motocicletele Triumph aduse de către Motoboom, cât și motocicletele BMW aduse de către Automobile Bavaria. Sesiunea de test la care suntem noi programați este mâine, dar după cum știm, ne dorim să avem motiv să plecăm de acasă, așa că ce-i mai bun ca motiv un drum pe Transalpina cu o întoarcere duminică pe Transfăgărășan. Nu cred că este motociclist care să refuze o astfel de plimbare. Traseul de astăzi va fi unul destul de interesant, în sensul în care vom merge București-Pitești pe autostradă, Pitești-Vâlcea, Vâlcea spre Sibiu. Deci nu vom merge spre Horezu ca să mergem pe drumul scurt spre Rânca. Până în Sibiu vom face stânga spre la Brezoi. Vom merge pe Voineasa, Obârșia Lotrului, după care nu vom face nici stânga să urcăm spre Rânca, ci vom merge în față până la Petroșani, iar acolo la Petroșani grupul e posibil să se spliteze. O parte din noi să mergem să facem Transvulcanul spre Bumbei, Jiu, și după care să mergem spre Vâlcea, ceilalți să meargă pe Valea Jiului. Acum depinde foarte mult cum va fi vremea, dacă va ploua, cât de obosiți sau odihniți vom fi la momentul respectiv, dacă mai avem chef și de off-road, pentru că bucata de Transvulcan are în total 30 de kilometri, din care 13 sunt asfaltați, restul 17 sunt de off-road. Așa că dacă vi se pare interesantă această plimbare, această tură, stați alături de mine, pentru că voi filma de pe drum, astfel încât să vedeți zonele cele mai interesante. Nu voi pleca singur, suntem o gașcă destul de mare, în sensul în care suntem 7 motociclete care pleacă din București, plus că la Brezoi ne vom mai reuni cu încă una sau două, o să vedem exact. Deci se anunță a fi o zi perfectă, temperatura e de 22 de grade acum, iar la Rânca arată că astăzi nu o să depășească 20 de grade, deci și fără ploaie, și fără căldură excesivă, cred că sunt condițiile ideale. Așa că, cum v-am zis mai devreme, rămâneți în continuare. Și gașca s-a strâns, e completă. Radu, George, Alex, Marian, Alex și Fișu. Așa că ne punem pe roți, să-i dăm drumul, ne vedem pe parcurs. Și am plecat pe drum. Prima porțiune chiar nu se arată cea mai interesantă, vorbind de autostradă, dar în momentul în care trecem de Pitești, lucrurile se schimbă puțin. Avem dealul Negru, avem ceva din Valea Oltului și deja peisajele vor fi puțin diferite. În continuare 21 de grade, ceva mai răcoare decât în București, unde erau 24, dar este o fără 20, așa că așteptăm să mai crească puțin temperatura pe timpul zilei. Și am terminat autostrada. Acum suntem pe centura Piteștiului, ne îndreptăm spre Râmnicu Vâlcea, pe dealul Negru. Traficul spre Vâlcea este unul minunat. Se lucrează, camioane, distracția e maximă.
să vă filmez puțin, dacă simțiți mirosul. Suntem la faimosul Tătulești, dar nu ne vom opri aici. Totuși la 9:20 dimineața să bagi niște mici nu e o soluție. Și ne apropiem de Vâlcea. Drumul Pitești-Vâlcea groaznic. Plin de camioane, plin de mașini. Anumite zone pe curbe e decapat. N-a fost o experiență tocmai plăcută, dar foarte, foarte aglomerat. După Vâlcea vom face o pauză de hidratare / alimentare la OMV-ul de la Călimonești, după care mergem spre Brezoi, unde facem stânga, Voineasa și Obârșia Lotrului, unde o să avem pauză de prânz. O să revin cu filmări, cred că cel mai bine de pe momentul în care facem stânga, pentru că deja de acolo peisajul se va schimba foarte mult. Suntem pe un fel de centură a Vâlcei, de fapt e o rută ocolitoare până să ajungem și în centura de la Călimonești-Căciulata, dar deja dealuri verzi, avem aici un lac de acumulare, peisajul s-a schimbat, adică deja începem să ne bucurăm de drum. Dacă până acum autostrada și varianta de dealul negru n-au fost cele mai, să zic, interesante zone, aici schimbăm puțin peisajul. Plus că nu e atât de aglomerat, ăsta e marele avantaj. Am făcut pauza la OMV-ul acela după Călinești și continuăm puțin pe Valea Oltului până la Brezoi, unde vom face stânga. Deja entuziasmul grupului crește, peisajul se schimbă și cred că de-abia așteptăm să intrăm pe zona spre Voineasa virajată și cu peisajele acelea frumoase. Ne bucurăm de peisaj acum. Frumos pe Valea Oltului. Iar Oltul pare destul de umflat. Înseamnă că s-au mai topit din zăpezile de pe munte și e destul de multă apă. Iar temperatura în continuare este una ideală pentru plimbat cu motocicleta. Discutăm de 24-25 de grade. Iar mai mult ca sigur, chiar dacă mai târziu se mai încălzește puțin, fiind pe zona montană, se vor simți puțin diferit temperaturile. Chiar vă invit să faceți acest traseu. Dacă prima parte, cum v-am zis mai devreme, nu e neapărat cea mai spectaculoasă, de aici lucrurile încep să se schimbe. Deja ni s-a schimbat peisajul complet. Asfaltul e foarte bun până aici. Sper să se continue. Din câte știu, a mai fost anul trecut și parcă undeva de la Voineasa nu mai e la același nivel de calitate. Dar nu cred că ne punem problema cu genul acesta de motocicletă. Alex.
Deja se vede foarte mult entuziasmat. Cred că au trecut până acum, am intrat de 3-4 km, 10-15 motocicliști. Deci lumea este la plimbare în momentul de față. Cum se aude Acrapoviciu și domnul Daniel. Lumea chiar se simte bine acum. Mulțumim! Lângă un baraj, de fapt pe un baraj de acumulare. Alex, aici ar fi fost zona de ridicat drona. Cam frumos peisajul. Păcat că colegii mei se bucură, cred că, mai mult de curbe decât de peisaj, dar și peisajul este superb. Mi-aduce aminte de Muntenegru, zona dormitor cu canionul Tara. Foarte frumos. Am mai trecut anul trecut pe aici, dar n-am fost cu motocicleta. Am fost, cred că, la interval de o săptămână, de 2 ori cu mașina dus întors până la Petroșani în aceea zi. Dar dau seama că cu motocicleta chiar te bucuri de experiență total diferită. Nu mai stați, suiți-vă pe motociclete, veniți, faceți o tură până aici, după care mergeți frumos pe Transalpina, vă întoarceți pe Transfăgărășani și bifați unele dintre cele mai frumoase drumuri din România, dacă nu din Europa și din lume. Și vă las în continuare cu peisajul. Aici încă un basin de acumulare. O cascadă, cascada Scoruș. Doar priviți ce frumos e. M-am pierdut total de colegi. Ei s-au dus în față, eu am rămas să filmez, dar sincer ne vedem toți împreună la o și a lotului la restaurant și atunci pot să mă bucur de drum. De-abia aștept să mă întâlnesc cu ei, să vedem dacă au un zâmbet așa pe față sau nu, dacă le-a plăcut. Dar sunt convins că da, experiența este una foarte frumoasă. Uite, băieți aici.
mă repet, dar vremea e ideală pentru așa ceva. Voineasa. Cu alte cuvinte, de fapt, ieșim din Voineasa, ne continuăm drumul spre Obârșia Lotrului. Obârșia Lotrului în stânga. Transalpina a închis noaptea. Deci sperăm să nu mergem noaptea. N-avem cum, pentru că vom ajunge destul de devreme. Și gata, stațiunea Voineasa. Iar o întrebare. Prin zona asta sunt urși? Dacă știți răspunsul sau ați avut întâlnit cu ei pe aici, cel puțin pe zona de drum, nu mă refer prin pădure, puneți, vă rog, în comentarii. Secțiune acum de ace de păr. Foarte interesant.
Temperatura a scăzut la 18 grade. Hai, sperăm să nu plouă. Ciudată curba asta. De fapt nu, asta n-a închis următoarea. Am făcut o mică pauză de admirat peisajul, de fapt, despre asta a fost vorba. Ne-am regrupat puțin. Trei sunt în față și 3, nu mai știm cât o să fie în spate. Oricum, cum ziceam mai devreme, că se stă cu zâmbetul pe buze, mi s-a confirmat acest lucru. Vezi că închide. Avem aici lacul Vidra. Iar ne putem bucura de peisaj. Păcat că niște colegi cu dronele s-au dus în față, că aici ar fi putut fi făcute niște filmări foarte interesante. Cred că e și o terasă aici. Nu ne cred că ne așteaptă. Treci pe domnul câine, care stă relaxat aici.
o veni mașini din față. Stai așa, fiș. Nu cred că e blocat în celălalt. Nu, e blocat în partea cealaltă. Lasă-l așa. Că nu poți să-l dai. N-ai, auzi, e lung și e băgat în... Nu ridici, că e greu. Hai, trage spre tine! Păi nu de la aia, nu aia e problema. Se poate, da, oricum nu e trafic. Fiș, hai! Nu merge să-l tragi, spune-i. Eu mă grăbesc, că vreau să merg pe Transfăgărășean. Du-te! Drum bun! Nu mă, e ok. Hai că... Și așa ne-am trezit cu un copac în mijlocul drumului. Și mai avem ultima bucată acum spre Obârșia Lotrului. Și pam pam. Ne e fomiță? Ia să vedem. Cui e fomiță? Restaurantul ăla e deschis și băieții s-au oprit. E 16 grade, ca de toamnă. Sper din tot sufletul să nu găsim ploaie.
Pensiunea Bradului sau ceva de genul ăsta e restaurantul la care ne vom opri. Dacă ați putea să vă imaginați mirosul acum de pădure, de curat, de verde, chiar e spectaculos. Băieții au ajuns deja. Pauză de masă la Obârșia Lotrului și acum mergem spre Petroșani. Mai avem 41 de km de fapt până la Vulcan, de unde intrăm în zona de Transvulcan. Gașca s-a mărit cu încă 2 băieți, de suntem în total 9 motociclete, așa că distracția este în toi. După cum vedem, mulți băieți pe aici prin zona. În continuare, aerul ăsta face minuni. Am mâncat ceva light, o ceafă de porc, dar peisajul și cum se simte aerul, cum se simte mirosul e din poveste. Vă las câteva secunde așa să vă bucurați și voi de peisaj. S-a asfaltat pe aici drumul, pe porțiunea asta. Și din Petroșani acum și mergem, e drumul care merge spre defileul Jiului, dar la un moment dat noi va trebui să facem dreapta spre localitatea Vulcan. Începe urcarea spre pasul Vulcan
Wow, prima curbă care ne surprinde puțin, că nu avem navigație, deci nu știm cum sunt curbele. Aici este zona de asfalt. Deci ca reper se intră în localitatea Vulcan, după Petroșani, iar acolo încercați să găsiți cimitirul din Vulcan și de acolo tot în față sunt indicatoare către pasul Vulcan. Din ce știu, acest pas e undeva la 1600 de metri altitudine și urcarea dinspre Vulcan este asfaltată, coborârea în partea în județul Gorj este drum forestier sau macadam, nu știu, vom vedea. Parte din urcare se întâmplă și prin pădure, ceea ce conferă un confort termic în zilele toride foarte bun. Vreau să vă anunț că mi s-au înfundat urechile, se tot urcă. Sunt curios cât este diferența de nivel între orașul Vulcan și pasul Vulcan. Da, traseul e frumos și aici spre pasul Vulcan. Ce frumos se vede. Și acolo e orașul Vulcan, cred, sau Petroșani. Uitați cum se vede trecerea asta.
Eu doar mă gândesc acum, dacă am urcat și am coborât pe zona asta asfaltată, coborârea pe zona neasfaltată nu să fie cam tot la fel, ca diferență de nivel. Trebuie să facem pauză aici la Viewpoint. Vai, Alex, aici ți-ar fi mers niște view-uri cu drona într-un mare fel și puteai să mergi pe asfalt până aici sus. Ține minte data viitoare. Mamă, facem shooting-uri. Am abandonat ideea de a mai face Transvulcanul pe off-road după ce am avut o mică problemă tehnică cu o motocicletă care s-a defecționat senzorul de cric, așa că am zis să revenim tot pe stradă. Dar ne mai bucurăm o dată de peisaj și vom face Valea Jiului. Un defileu Jiului. Deci schimbăm puțin accesul spre Rânca. În schimb, sper să scăpăm de camioane ca să ne putem bucura puțin de un drum virajat, cu asfalt bun. De domnul cu Porsche ne lasă. Foarte frumos. Hai, Răducu. Șoferul. Deci ne revedem pe traseu spre Rânca, adică puțin din urcarea pe Transalpina. Am ieșit din defileul Jiului, am făcut stânga. Și acum mergem spre Rânca, pe sub dealurile acestea. Iar un peisaj foarte frumos, drumul este bun. E o plimbare foarte relaxantă. Am trecut prin Mușetești, comuna Crasna. Ne revedem pe urcare spre Transalpina. Transalpina acum. Mai avem cam 15 km până la Rânca. Tura de astăzi a adunat, cred că ne apropiem la 450 de km. Spectaculos tot peisajul. Mai puțin prima parte, partea de autostradă și să zic până la Vâlcea pe Dealul Negru. Dar în rest traseul, peisajele și totul au fost absolut perfecte.
Acum dacă ne uităm puțin să beneficiați și voi de peisaje și de view. Arată într-un mare fel pe aici și stați să vedeți următorul episod, în momentul în care filmăm pe Transalpina, peisajele de acolo. Încep să se înfunde urechile, semn că urcăm destul de repede.
Temperatura scade pe măsură ce urcăm, dar încă se menține într-o zonă plăcută. Sunt 22 de grade acum afară. Impresia că ești deasupra lumii, așa se vede de aici. Priviți peisaj! Oh! Deschis.
și sper că v-a plăcut tura de astăzi. Așa că dacă vă plac plimbările la munte pe serpentine, rămâneți în continuare pe canal, pentru că mai urmează astfel de videoclipuri. Am în cap să fac și Transfăgărășanu și coborârea pe Transalpina. Sunt mai multe zone pe care aș vrea să le acopăr, iar pot să vă zic asfalt uscat și rămâneți în continuare alături de mine.